E scris că harul de la neamuri se va lua și ușa în curând se va încuia. E scris că harul de la neamuri se va ridica și ușa într-o zi se va încuia. Se împlinesc cuvintele slăvitului Iisus, așa cum ucenicilor le-a spus. Biserică, păstrează dar credința ce-ai primit, păstrează nostalgia cercetării ce-ai simțit. Fecioară, așteptarea în curând se va sfârși, veghează că în curând El va veni. Fecioară, așteptarea în curând se va sfârși, veghează că în curând El va veni. Smochinul care 2000 de ani a fost uscat, smochinul blestemat azi rod a dat. Copacii de asemeni cu putere înfloresc, venirea primăverii o vestesc. A nașterii dureri în fiecare iar, dar iară fericirea vine după acest amar. Fecioară, așteptarea în curând se va sfârși, veghează că în curând El va veni. Fecioară, așteptarea în curând se va sfârși, veghează că în curând El va veni. Uleiul și candela se veghesc ca să le ai și doftorie pentru ochi să-ți iei. Fecioară, îți ridică apoi privirea ta în sus, așteaptă în orice clipă pe Iisus. Să-ți pui nădejdea în harul ce îți va fi de-adus, cu slavă când pe nor veni va mirele Iisus. Fecioară, așteptarea în curând se va sfârși, veghează că în curând El va veni. Fecioară, așteptarea în curând se va sfârși, veghează că în curând El va veni. Dumnezeu îți ține promisiunile sale. Vedem ceea ce se întâmplă în vremul acesta, aceste crize de pandemie, testări, COVID, vaccinuri și anumite boli și suferințe. Vedem clipă de clipă oamenii care pleacă în veșnicii. Să spui nădejdea în Dumnezeu în vremul acestea. Uleiul și candela, adică rugăciunea și citirea cuvântului Dumnezeu să fie, în primul rând, prioritatea numărul 1 a credinciosului. Și încrederea în Dumnezeu pentru orice s-ar întâmpla, căci în curând ne vom întâlni cu Stăpânul vieții noastre, cu Domnul Iisus Hristos, cu Dumnezeu alături, împreună. Doresc ca ziua aceea să ne găsească pe toți aproape de El.